Fata babei și fata moșneagului. Era odată un moșneag și o babă. Și moșneagul avea o fată și baba iar o fată. Fata babei era slută, leneșă, săsnoasă și rea la inimă. Dar, pentru că era fata mamei, se alinta cum se alintă cioara în lanț, lăsând tot greul pe fata moșneagului. Fata moșneagului însă era frumoasă, harnică, ascultătoare și bună la inimă. Dumnezeu împodobise cu toate darurile cele bune și frumoase. Dar această fată bună era horopsită și de sora cea de scoarță și de mama cea vitregă. Noroc însă de la Dumnezeu că era o fată robace și răbdătoare, căci altfel ar fi fost vai și amar de pielea ei. Fata moșneagului la deal, fata moșneagului la vale, ea după găteje prin pădure, ea cu tăbăiețul în spate la moară, ea în sfârșit în toate părțile după treabă. Cât era ziulica de mare, nu își mai strângea picioarele. Dintr-o parte venea și în alta se ducea. Și apoi baba și codorul de fiică-sa tot cârtitoare și nemulțumitoare erau. Pentru babă, fata moșneagului era piatră de moară în casă, iar fata ei busuioc de pus la icoane. Când se duceau amândouă fetele în sat, la șezătoare seara, fata moșneagului nu se încurca, ci torcea câte un ciuc plin de fuse. Iar fata babei îndruga și ea cu mare câte un fus și apoi când veneau amândouă fetele acasă noaptea târziu, fata babei sărea iute peste pârlaz și zicea fetei moșneagului să dea ciurul cu fusele, ca să-l ție până va sări și ea. Atunci fata babei, vicleană cum era, luă ciurul și fuga în casă la babă și moșneag, spunând că ea a tors acele fuse. În zadar, fata moșneagului spunea în cele din urmă că acela este lucrul mâinilor sale, căci îndată apucau de obraz baba și fiică-sa și trebuiau numai decât să rămâie pe a lor. Când veneau duminica și sărbătorile, fata babei era împupățată și întezită pe cap, de parcă o linseseră viței. Nu era joc, nu era clac în sac, la care ea nu se duce. Iar fata moșneagului era oprită cu asprime de la toate acestea. Și apoi, când venea moșul de pe unde era dus, gura babei umbla cum umblă melița, că fata lui nu o ascultă, că-i leneșă, că-i soi rău, că-i laie, că-i bălaie și ca să o alunge de la casă, să o trimite la slujbă, unde știe că nu-i de chip să o mai ție, pentru că poate să înnărăvăsească și pe fata ei. Moșneagul, fiind un gură cască, sau cum îți vrea voi să-i ziceți, se uită în coarnele ei și ce-i spunea ea, sfânt era. Din inimă, bietul moșneag poate că ar mai fi zis câte ceva, dar cum apucase a cânta găina la casa lui și cocoșul nu mai avea nicio trecere. Și apoi ea să-l fi pus păcatul să se întreacă cu de ochiul, căci baba și fiică-sa îi împlură capul cu de toate. Într-una din zile, moșneagul, fiind foarte amărât de cât îi spunea baba, chemă fata și zice: Draga tatei, ia ca ce-mi tot spune măta de tine, că nu asculți, că ești rea de gură și înrăvită și că nu este de chip să mai stai la casa mea. De aceea tu du-te și tu încotro te-a îndreptat Dumnezeu, ca să nu se mai facă atâta gâlceavă la casa asta din pricina ta. Dar te sfătuiesc, ca un tată ce-ți sunt, că ori și unde te-ai duce, să fii supusă, blajină și harnică, căci la casa mea tot ai dus-o cum ai dus-o, că a mai fost și mila părintească la mijloc, dar prin străini Dumnezeu știe peste ce soi de sămânță de oamenii da și nu ți-ar putea răbda câte ți-am răbdat noi. Atunci beata fată, văzând că baba și fiică-sa voiesc cu orice chip să o alunge, sărută mâna lui tată său și cu lacrimi în ochi pornește în toată lumea, depărtându-se de casa părintească, fără nicio nădejde de întoarcere. Și merse ea cât merse pe un drum, până ce din întâmplare îi iese înainte o cățelușă, bolnavă ca vai de capul ei și slabă de numărai coastele, și cum văzu fata, îi zise:
Fată frumoasă și harnică, fie-ți milă de mine și mă grijește, că ți-o prinde bine și eu vreodată. Atunci fetei se făcu milă și luând cățelușa, o spălă și o îngriji foarte bine. Apoi o lăsă acolo și-și căută de drum, mulțumită fiind în suflet că a putut săvârși o faptă bună. Nu merse ea tocmai mult și numai ea ca ce vede un păr frumos și înflorit, dar plin de omiz în toate părțile. Părul cum vede fata, zice: Fată frumoasă și harnică, îngrijește-mă că ți-o prinde bine și eu vreodată. Fata, harnică cum era, curăță părul de uscături și de omis cu mare îngrijire și apoi se tot duce înainte să-și caute stăpân. Și mergând ea mai departe, numai ea ca ce vede o fântână mălită și părăsită. Fântâna atunci zice: Fată frumoasă și harnică, îngrijește-mă că ți-o prinde bine și eu vreodată. Fata rănește fântâna și o îngrijește foarte bine. Apoi o lăsă și-și căută de drum. Și tot mergând ea mai departe, numai iaca, ce dă de un cuptor nelipit și mai că se risipește. Cuptorul cum vede fata, zice: Fată frumoasă și harnică, lipește-mă și grijește-mă că ți-o prinde bine și eu vreodată. Fata, care știa că de făcut treabă nu mai cade coada nimănui, îi sufulcă mânecile, călcălut și lipi cuptorul. Îl humui și îl griji, de-ți era mai mare dragul să-l privești. Apoi îi spălă frumușel mâinile de lut și porni iarăși la drum. Și mergând ea acum și zi și noapte, nu știu ce făcu, că se rătăci. Cu toate acestea, nu-și pierdu nădejdea în Dumnezeu, ci merse tot înainte, până ce într-una din zile, dis de dimineață, trecând printr-un codru întunecos, dă de o poiană foarte frumoasă și în poiană vede o căsuță umbrită de niște lozi pletoase. Și când se apropie de acea casă, numai ea cu o babă întâmpină pe fată cu blândețe și zice: Dar ce cauți prin aceste locuri, copilă? Și cine ești? Cine să fiu mătușă? Ia, o fată săracă, fără mamă și tată. Pot zice, numai cel de sus știe câte am tras de când mama care m-a făcut a pus mâinile pe piept. Stăpân caut și necunoscând pe nimeni și umblând din loc în loc m-am rătăcit. Dumnezeu însă m-a povățuit de-am nimerit la casa dumitale și te rog să-mi dai sălăsluire. Sărmana fată, zise bătrâna, cu adevărat, numai Dumnezeu te-a îndreptat la mine și te-a scăpat de primejdii. Eu sunt Sfânta Duminică, slujește la mine astăzi și fii încredințată că mâine n-ai să ieși cu mâine goale de la casa mea. Bine, măicuță, dar nu știu ce trebuie-am de făcut. Ia, să-mi lai copilașii care dorm acum și să-i hrănești. Apoi să-mi faci bucate și când mă întoarce eu de la biserică, să le găsesc nu mai reci, nici fierbinți, ci cu mâs mai bune de mâncat. Și cum zice bătrâna, pornește la biserică, iar fata sufulcă mânecile și se apucă de treabă. Întâi și întâi face lăutoare, apoi iese afară și începe a striga: Copii, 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 veniți la mama să vă lăie! Și când se uită fata, ce să vadă? Ograda se umpluse și pădurea foșgăia de o mulțime de palauri și de tot felul de soi de jivine mici și mari. Însă, tare în credință și cu nădejdea în Dumnezeu, fata nu se sperie, ci le ia pe câte una și le îngrijește cât poate ea mai bine. Apoi se apucă de făcut bucate și când a venit Sfânta Duminică de la biserică și a văzut copiii lăuți, frumos și toate treburile bine făcute, s-a umplut de bucurie. Și după ce a șezut la masă, a zis fetei să se suie în pod și să-și aleagă de acolo ladă, care a vrea ea, și să-și o ia ca simbrie, dar să nu deschidă până acasă la tată său. Fata se suie în pod și vede acolo o mulțime de lăzi, unele mai vechi și mai urâte, altele mai noi și mai frumoase. Ea însă, nefiind lacomă,
și alege pe cea mai veche și mai urâtă dintre toate. Și când se dă jos cu dânsa, Sfânta Duminică cam încrețește din sprâncene, dar n-are încotro, ci binecuvântează pe fată, care își ia lada în spate și se întoarce spre casa părintească cu bucurie, tot pe drumul pe unde venise. Când pe drum, ia ca cuptorul grijit de dânsa, era plin de plăcinte crescute și rumenite. Și mănâncă fata la plăcinte și mănâncă hăt bine, apoi își mai ia câteva la drum și pornește. Când mai merge, numai ea ca fântâna grijită de dânsa era plină până în gură cu apă limpede cum e lacrima, dulce și rece cum e gheața. Și pe colacul fântânii erau 2 pahare de argint, cu care a băut fata la apă până s-a răcorit. Apoi a luat paharele cu sine și a pornit înainte. Și mergând ea mai departe, ia ca părul grijit de dânsa. Era încărcat de pere galbene ca ceara, de coapte ce erau și dulci ca mierea. Părul văzând pe fată și-a plecat crengile în jos și i-a mâncat la pere și și-a luat la drum câte i-au trebuit. De acolo mergând mai departe, ea ca se întâlnește și cu cățelușa, care acum era voinică și frumoasă, iar la gât purta o salbă de galbeni, pe care au dat-o fetei ca mulțumire pentru că a îngrijit-o. Și de aici fata, tot mergând înainte, a ajuns acasă la tată său. Moșneagul, când văzu fata, îi se umplu ochii de lacrimi și inima de bucurie. Fata atunci scoate salba și paharele cele de argint și îi le dă tătână său. Apoi deschizând lada împreună, nenumerate de hergălii, de cai, cireși, de vite și turme de oi ies din ea, încât bătrânul pe loc a încremenit. Văzând atâtea bogății, iar baba a rămas opărâtă și nu știa ce să facă de ciudă. Fata babei atunci și-a luat inima în dinți și a zis: "Las, mamă, că nu-i prădată lumea de bogății. Mă duc să-ți aduc eu și mai multe." Și cum zice, fata pornește de ciudă trăsnind și plesnind. Merge și ea, cât merge, tot pe acel drum, până se întâlnește și ea cu cățelușa, cea slabă și bolnavă, dă și ea de părul cel plin de omis, de fântâna cea mălită și seacă și părăsită, de cuptorul cel nelipit. Dar când o roagă și cățelușa și părul și fântâna și cuptorul ca să îngrijească de dânsele, ea le răspunde cu ciudă și bătaie de joc. Da cum nu? Că nu-mi fește-li eu mânuțele tătucuței și mămucuței. Multe sluji ați avut ca mine. Atunci, cu toate știind că mai ușor ar putea căpăta cineva lapte de la o vacă stearpă decât să te îndatorezi la o fată alintată și leneșă, au lăsat-o să-și urmeze drumul în pace și n-au mai cerut de la dânsa niciun ajutor. Și mergând ea tot înainte, a ajuns și ea la Sfânta Duminică, dar și ea i s-a purtat tot ursus cu brăznicie și prostește. În loc să facă bucatele bune și potrivite și să lăie copiii Sfintei Duminici, cum i-a lăut fata moșneagului de bine, ea i-a opărât pe toți, de țipau și fugeau nebuni de usturime și durere. Apoi bucatele le-a făcut afumate, arse și sleite, de nu mai era chip să le poată lua cineva în gură. Și când a venit Sfânta Duminică de la biserică, și-a pus mâinile în cap de ceea ce a găsit acasă. Dar Sfânta Duminică, blândă și îngătuitoare, n-a vrut să-și puie mintea cu o leneșă de fată ca aceasta, ci a spus să se suie în pot, să-și aleagă de acolo ladă care i-a plăcea și să se ducă în plata lui Dumnezeu. Fata atunci s-a suit în pot și și-a ales lada cea mai nouă și mai frumoasă, căci îi plăcea să ia cât de mult și cei mai bun și mai frumos. Dar să facă slujbă bună nu-i plăcea. Apoi, cum se dă jos din pot cu lada, nu se mai duce să-și ia ziua bună și binecuvântare de la Sfânta Duminică, ci pornește, cade la o casă pustie și se tot duce înainte și mergea de pârâiau călcâile de frică să nu se răzgândească Sfânta Duminică,
să pornească după dânsa, să o ajungă și să iei lada. Și când ajunge la cuptor, frumoase plăcinte erau întrânsul, dar când se apropie să ia din dânsele și să-și prindă pofta, focul o arde și nu poate lua. La fântână așișterea. Păruțele de argint nu-i vorbă, erau și fântâna plină cu apă, până în gură, dar când a vrut fata să puie mâna pe pahar și să ia apă, paharele pe loc s-au cufundat. Apa din fântână într-o clipă a secat și fata de sete s-a uscat. Când prin dreptul părului nu-i vorbă, de parcă era bătut cu lopata de pere multe ce avea. Dar credeți că a avut fata parte să guste vreuna? Nu, căci părul s-a făcut de 1000 de ori mai înalt. De-i ajunsese crengile nori. Și atunci, scobește-te, fata babei, în dinți. Mergând mai înainte, cu cățelușa încă s-a întâlnit. Salba de galbeni avea și acum la gât. Dar când a vrut fata să-i o ia, cățelușa a mușcat-o, de i-a rupt degetele și n-a mai lăsat-o să puie mâna pe dânsa. Își mușcă fata cum degetuțele mămucuțe și ale tătucuței de ciudă și de rușine, dar n-avea ce face. În sfârșit, cu mare, ce a ajuns și ea acasă, la măsa, dar și aici nu le-a țignit bogăția, căci, descăzind lada, o mulțime de balauri au ieșit. Din trânsa și pe loc au mâncat pe babă, cu fată cu tot. De parcă n-a mai fost pe lumea asta și apoi s-a făcut balauri nevăzuți cu ladă cu tot. Iar moșneagul a rămas liniștit din partea babei și avea nenumărate bogății. El a măritat pe fiică sa după un om bun și harnic. Cocoșii cântau acum pe stâlpii porților, în preac și în toate părțile, iar găinile nu mai cântau cocoșește la casa moșneagului să mai facă rău, că apoi atunci nici zile multe nu mai aveau. Numai atâta că moșneagul a rămas pleșuv și spetit de mult ce netesise baba pe cap și de cercat în spatele lui cu cociorva dacă-i copt mălaiul. Sfârșit.